PL vă recomandă Aminoplant, biostimulator pe bază de aminoacizi esențiali naturali pentru culturi cerealiere, oleaginoase și vitipomicole. Bun, ne-am întors în direct aici la Agricultura, la Raport. Continuăm așadar să discutăm pe seama acestui subiect extrem de contondent vis-a-vis de legea rendei. Ați apucat până în momentul ăsta să ascultați părerile invitaților mei de aici din studio, dar vă spuneam că această lege a rendei este contestată în momentul de față de două formațiuni politice, Forța Dreptei și USR. Alături de noi prin telefon, fostul prim-ministru al României, domnul Ludovic Orban, președintele Forței Dreptei. Bună seara! Bună seara! Domnul Orban, haideți să le spunem telespectatorilor ce va determina pe dumneavoastră ca și formațiune politică, ca și partid politic, să contestați această lege a arendei. Păi, această lege reprezintă un atac la proprietatea privată și un atac împotriva libertății economice, libertatea de a încheia contracte. Legea ce spune, ce reglementează, obligă orice proprietar de teren agricol, adică arendatorul, dacă vrea să-și arendeze terenul, nu poate să-și arendeze terenul decât pe o perioadă minimă de 7 ani de zile. 7 ani de zile în care, practic, proprietarul terenului agricol este lipsit de dreptul de folosință asupra terenului respectiv, pentru că singurele situații în care se poate încheia contractul de arendă sunt situația în care arendașul nu-și plătește arenda și situația în care arendașul, dacă este firmă, intră în incapacitate de plată, în procedură de insolvență sau de faliment. În rest, dacă un proprietar de terenuri încheie un contract de arendă cu un arendaș, este obligat să încheie pe o perioadă minimă de 7 ani de zile, perioadă în care el practic este lipsit de dreptul de folosință asupra terenului. Dacă el are o perioadă, să spun, în care nu poate să-și lucreze terenul, că din diferite motive, un an, doi, trei, nu poate să-și lucreze terenul și vrea să-l dea în arendă, urmând ca ulterior el să se apuce să-și lucreze terenul, practic nu poate, pentru că este obligat să-și arendeze terenul o perioadă minimă de 7 ani. Asta este un element. Al doilea element pe care nu trebuie ignorat este o altă prevedere a legii care permite arendașilor să facă schimb de terenul, de folosința terenului. Adică el, dacă încheie un contract de arendă cu un proprietar de teren, el poate să dea terenul respectiv la schimb cu un alt arendaș, pentru la schimb cu un alt teren care este sub contract de arendă cu un alt arendaș, fără să aibă acordul proprietarului terenului. Aici spun câteva lucruri simple. Într-o economie de piață există un principiu de drept. Contractul este legea părților și o reglementare nu poate să instituie obligații care sunt în mod evident neconstituționale în încheierea contractelor dintre părți. Deci e foarte clar că de regulă contractele, dacă nu dorește altcumva proprietarul terenului să încheie pe un an de zile cât este ciclu agricol. Sigur că sunt la ora actuală contracte și pe perioade mai lungi, dar ele au fost făcute nu prin obligație
care este impusă de lege, ci pur și simplu prin negocierea dintre proprietarul terenului, arendator și arendaș. Sunt astfel de situații, dar aia a fost o negociere între părți, proprietarul cu cel care lucrează teren. Nu în ultimul rând, să nu ignorăm și un alt amănunt. În momentul în care se încheie contractul de arendă, nu mai beneficiază proprietarul de plățile la hectar, ci cel care beneficiază de plățile la hectar este cel care lucrează terenul, arendașul. Dar e normal. Eu n-am nimic împotriva acestei reglementări, care este corectă. Numai că în momentul în care institui obligația de a face un contract pe o perioadă minimă de 7 ani, tu practic lipsești proprietarul terenului, care este titularul dreptului pe care el îl cedează prin contractul de arendă, îl obligi să renunțe pe o perioadă de 7 ani. Nu în ultimul rând, aș vrea să urmărim și ce se va întâmpla dacă legea asta intră în vigoare. Se vor încheia contracte de arendă pe 7 ani de zile, care nu vor putea fi desfăcute de 7 ani de zile și, practic, se va bloca situația de fapt. Niciun nou fermier care vrea să intre în piață și care nu are suficient teren ca să poată să-și construiască o fermă, nu va mai avea posibilitatea de a găsi teren pe care să-l ia la arendă. Deci, în cazuri excepționale, v-am spus cele două situații în care se poate desface contractul de arendă și elibera terenul deținut de proprietar. Domnule Orban, am și eu o întrebare, Valentin Popa. Dacă un tânăr fermier, părinții lui are 5 hectare, 7 hectare, este plecat afară în străinătate și părinții lui decide după un an sau 2 ani de zile să ia terenul de la mine sau oricare fermier unde l-are arendat, de această lege nu-i mai dă voie ca acel proprietar de teren numai dacă este o înțelegere între părți, adică între fermier și proprietarul de teren. Deci aici, deci îngrădește dreptul de proprietate. Păi atunci, de ce mai e proprietate? Cum ar fi, închiriez eu o garsonieră unui domn și sunt obligat să-i las că eu închiriez pe 300 de lei pe lună și ăla-i convine să nu mai își cumpere garsonieră că să împrumute la bancă. Cam așa este și cu legea asta a proprietății. Deci legea asta nu e făcută pentru fermierii mici, este făcută pentru fermierii mari și clar. Și știți că v-am mai și explicat domnul lucrul Popa, ăsta. Domnul Popa, este clar că principalii beneficiari. Exact. Pentru că acum, practic, dacă intră în vigoare această lege, fermierii mari o să înceapă să negocieze contractele de arendă. Dar se negociază contract. Nimeni nu este obligat să arendeze. Sunt și alte modalități de a da terenul în folosință. Deci nu e obligație să arendeze. Este obligat dacă vrea să arendeze. Dar sunt și alte forme de a-l da în folosință. Asta vreau să vă spun. Nu trebuie să-l arendeze neapărat. Ascultați-mă. Haideți, a început campania electorală și văd că e o campanie împotriva celor care chiar muncesc terenul și aduc performanță în agricultură. Dar nu-l oprește nimeni pe tânărul fermier să nu lucreze terenul. Îmi permiteți, am spus eu vreun cuvânt rău despre cei care muncesc terenul? Vă rog, ziceți. Că această modalitate de a-i sprijini pe fermier nu este corectă din punct de vedere constituțional, din punctul meu de vedere. Eu nu cred că, ținând cont de tot ceea ce înseamnă regimul proprietății private în România, statul își poate permite să emită o asemenea reglementare în care să-l oblige pe proprietar cum să-și obține venituri de pe urma bunului său. Pe felul ăsta se poate da orice lege pe orice fel de contract care se încheie între persoane private, persoane juridice sau persoane fizice. Se poate da o lege prin care nu se poate închiria un apartament decât pe o perioadă minimă de 5 ani de zile. Sau se poate da o lege în care poate fi obligat cineva să-și ia credit pe o perioadă maximă sau minimă de nu știu când. După dată, contractul este legea părților. Reglementarea poate interveni numai atunci când este într-adevăr o situație care să reclame necesitatea reglementării. Această situație nu există astăzi.
Eu știu foarte bine cine susține proiectul ăsta de lege. Și inițial a plecat pe obligarea de a închiria pe o perioadă de minim 10 ani de zile. Vă dați seama, 10 ani de zile să fii obligat, să-ți arendezi terenul dacă vrei să obții venituri de pe urma terenului respectiv. Nu este corect întotdeauna să vii. N-am nimic împotriva închierii contractelor de arendă, n-am nimic împotriva unor negocieri care sunt purtate între fermieri și proprietarii de terenuri agricole, dar nu în felul ăsta, vă spun foarte clar. Domnule Urban, de ce nu a venit statul să facă o lege ca terenurile statului de la ADS, care sunt date tot către boieri, pe 300 de kilograme redevență? Cine lucrează insula Marea Brăilei, lucrează tinerii fermieri, cine lucrează terenurile pe zona Călăraș, zona Giurgiu, lucrează fermierii, nu străinii. A venit statul vreodată cu o lege și să spună, da domne, tinerii fermieri trebuie să beneficieze de acest teren, că este al nostru, e bunul nostru, al țării, și trebuie să-l ia fermierii români și tinerii fermieri. Cu atribuire directă, atenție la tinerii fermieri. Nu, n-a venit. Vin cu legi care numai pentru ei. Cine ne conduc la momentul ăsta? Fermierii mari. Și în Parlament, și în Consiliile Județene, și în primării. Și cu asta cred că am spus tot. Sunt fermieri mici care știu de frică pe fermierii mari și în care sunt amenințați zilnic de acești primari. Unii dintre ei care, dacă în cazul în care ridici tonul și nu vii după mine în campania electorală, vezi că s-ar putea să rămâi din 100 de hectare, s-ar putea să mai rămâi cu 10 hectare. Dar trebuie fermierii mici să-și ia inima în dinți și să iasă și să spună adevărul. Bun, domnul Orban, credeți că veți avea șanse de reușită contestând această lege? Credeți că cei de la Curtea Constituțională dacă o să vă dea dreptate? Dacă nu am fi avut temeiuri foarte solide pentru a sesiza Curtea Constituțională, pentru a declanșa controlul constituțional prealabil, nu am fi făcut-o. Argumentele folosite de noi se bazează pe texte constituționale, se bazează pe precedente judecate la Curtea Constituțională, pe specie oarecum similare care privesc... Dar știți că legea asta a arendei funcționează oarecum asemănător și în alte țări, în alte state, gen Franța, unde arenda e de minim 9 deci, ani, parcă. Asta este în Franța. Dar nu da. De ce să funcționeze în România și camerele agricole? Adică nu se poate. De ce să funcționeze o lege pentru să creăm plus valoare dacă nu se e, așa cum a fost contestată și legea camerelor agricole? Nu. Fermierii sunt printre întreprinzătorii care prin muncă, e adevărat, prin o activitate economică importantă. Nu este o activitate economică oarecare, cea mai riscantă, trebuie să țină cont, a fost prim-ministru al României. Este cea mai riscantă și știți foarte bine ce se întâmplă în agricultură. Ni s-a spus de ce mai facem agricultură, o facem pentru că trebuie să ne hrănim. Este fără discuție o activitate riscantă, mai ales din cauza evoluțiilor climatice. Dar aici statul... Guvernul trebuie să mobilizeze resurse astfel încât să refacă sistemele de irigații, să construiască sisteme de irigații moderne care se bazeze pe energie regenerabilă și care să ofere condiții de siguranță fermierilor, chiar și în, să spun, în perioadele în care există... Ce le poate oferi? Ce le-a oferit și în ultimii 32 de ani toate guvernele României? Când a fost secetă în timpul guvernării noastre, noi am oferit despăgubiri și am oferit despăgubiri relativ importante. N-aș vrea să raportez despăgubirile care le-am dat noi. Fermierii nu trebuie să stea la mila guvernului, ei trebuie să autofinanțeze. Am solicitat organizarea agriculturii din țara asta prin camerele agricole. A fost respins de președintele Iohannis. În al doilea rând, o bancă mutuală a fermierilor nu depinde iarăși de băncile comerciale. Și în ultimul rând, fondul mutual să ne asigurăm noi, nu să stăm cu mâna întinsă, dacă ne dă, nu ne dă, să ne pierdem tot ce am investit o viață. Asta este să facă guvernul. Sunt trei lucruri importante, am spus-o de zeci de ani aici. Și în Parlament și peste tot. Nimic. Doar respingem că nu e bun.
Bun, domnul Orban, haideți, vă rog frumos, că vreau să mai comentăm un subiect, chiar al domnului Stroiescu, cu care ați discutat un pic mai devreme, legat de Casa Unirea, da? Sunteți de acord? Spuneți, vă rog. Bun, domnul Stroiescu, haideți să explicăm încă o dată, Pondelete, și domnului Orban, dar și telespectatorilor, ce ați pățit dumneavoastră, caz concret, nu povești... E o instituție a statului, înființată de... Mă rog. Prin lege, ordonanță, ce a fost, nu știu subordinea cui, Ministerul Agriculturii sau Guvernului, nu știu care este, dar a fost înființată și, bineînțeles, reclama care și-a făcut-o pentru a sprijini micii fermieri mijlocii, chiar și fermierii mari. Și avem contract unde ni se interzice, și vă citesc din contract, care doamna directoare Mariana Cotoi nici nu zicea că nu există în contract, părțile au convenit că pe toată durata contractului furnizorul să nu contacteze retailerii la care beneficiarul distribuie sau pe care i-a contactat în vederea distribuirii produsele, inclusiv, dar fără a se limita la, sunt două hipermarketuri care nu le pot da numele. În cazul nerespectării acestei obligații, furnizorul va datora beneficiarului 100% din valoarea produselor eventual achiziționate de retailerii respectivi, dar nu mai puțin de valoarea produselor conform unei anexe, care, adică, mie mi interzici. Adică Casa Unirea vă interzice pe contract să mai vindeți al cuiva, nu? Da, dar nici nu se obligă. Adică un contract este între două părți, cu obligații. Categoric. Da? Eu categoric am semnat, că mi s-a reproșat odată de ce am semnat contractul. Spun, l-am semnat pe că am crezut că această entitate a statului ne va sprijini și va fi un intermediar ca produsul nostru al producătorilor din România să ajungă pe rafturile magazinului doar printr-un singur comisionat. Domnul Stroiescu, ce trebuie să spune și să audă toată lumea e că această Casă Unirea nu v-a ridicat marfa, nu v-a cumpărat marfa. Am făcut, adică dumneavoastră nu n-ați dat-o nici la cele două magazine mari. Nu le-ați dat-o nici lor. Păi n-am voie. Păi n-aveți voie la alea mari, dar nici ei nu v-au luat-o, adică să vă scape de ea. Am cerut cel puțin un kilogram de varză. Un kilogram, nu o varză, un kilogram de varză. Dacă o comanda la noi, ne făceau o comandă, cu un kilogram de varză veneam la București și o duceam în hipermarket. Pe cheltuiala mea, pentru că toate costurile, transport, ambalaje, intră în obligația producătorului. Am acceptat și lucrul acesta, dar am ofertat 1,8 plus TVA varza în hipermarket, era 5 lei, 5 lei și. Bun, nu ia de la producătorul român. Și nu vorbim de 10 ari, 12 hectare de varză. Cât ați pierdut, câtă varză ați pierdut din cauza? Până acum aproape 500 de tone de varză, care putea să ajungă să nu fie importată, pentru că nu avem o lege. Și aici vorbim de legea Camerei Agricole, care nu s-a dorit. Da, iarăși la fel a fost contestată și n-a fost promulgată de președintele României. Am fost întrebat. Da, probabil că președintele României îi plac produsele din import, pentru că aici e cel mai important lucru în agricultură și în orice ramură a economiei. Să te organizezi. Și care e cea mai mare problemă a producătorului? Desfacerea produsului. Păi dacă suntem organizați, dacă au înființat o astfel de instituție a statului pentru noi fermieri, au fost bugetați. Păi de ce bugetezi statul român această instituție când poate să se autofinanțeze? Datorită acelui comision care nimeni n-ar spune, poate să fie și de 10, 15, 20%. Dacă mie, ca și producător, îmi convine prețul, adică îmi convine prețul să-mi acopăr cheltuiala, să am și un minim de profit, pentru că urmează retehnologizare, eu știu, investiții într-un mic depozit și așa mai departe, da? Nu mă interesează cu cât o dai tu mai departe, da? Dar să nu faci nimic, dar ești bugetat cu sume fabuloase, bineînțeles că angajații acestei case Unirea îi interesează, pentru că iau aceleași salarii. Că face el ceva pentru mine, serviciu care e obligat până la urmă,
sau nu face, își primește aceiași bani. Dar mă obligi. Vedeți această lege, de ce lași astfel de articole într-un contract de vânzare-cumpărare? Asta nu e până în lege. Asta a impus Casa Unirea în contract. Păi, de pe poziții de forță. Nu e, nu e instituție. Dacă companie, era instituție privată, înțelegeam. E vina mea de ce am semnat. Dar e instituția statului. Deci eu vă spun sincer. Ce motiv invocă pentru faptul că nu vă cumpără marfa dacă au semnat contractul prin care se angajează? Dar nu sunt obligați. Contract? Doar eu am obligații. Păi atunci nu trebuia acceptat. Nu trebuia semnat, așa apun, este. Păi da, este pentru ce a învițat-o, pentru ce bugetez? Este făcut de o companie a statului care uzează de o poziție de monopol de companie din subordinea Ministerului Agriculturii. În mod normal, nu ar trebui să existe un astfel de contract. Asta se poate lua legătura cu că, practic, Consiliul de Administrație de la companie este numit de Ministerul Agriculturii. Asta trebuie semnat la Ministerul Agriculturii. Păi și ce să... Mie s-a stricat 500 de tone de varză. Mi-a interzis. Cine plătește asta? Inclusiv, eu vă sfătuiesc. Eu am zis de la început că această Casă Unire a fost marcată de tunuri, de țepe și de contracte extrem de dubioase. Vedeți, contractul ăla cu depozitul ăla din Vrancea, în care s-a plătit o parte și după aia nu s-a mai plătit partea a doua și a revenit pe cuvântul proprietar depozitul de fructe. Bun, da, domnul, nu ne interesează domnul Orban, ce au făcut. Da, haideți să vedem ce ar putea să facă domnul Stroiescu în cazul ăsta, să dea în judecată instituția. Să dea în judecată compania că nu i-a luat producția. Păi dar nu se obligă prin contract să-mi ia producția. Mă obligă doar pe mine să nu vând în altă parte. Păi ascultați-mă, această prevedere contractuală prin care vă obligă să nu vindeți către retailer este valabilă, din punctul meu de vedere, doar în cazul în care Casa Unirea vă cumpără producția. Dacă ei nu vă cumpără nimic, înseamnă că nici dumneavoastră nu sunteți obligați să nu vindeți producția în altă parte. Asta este punctul meu de vedere clar în privința asta. Păi ce? Ei vă obligă practic, adică ce? Vă bagă în faliment, vă piedică să vă... Da, păi asta e doar răsadul m-a costat un miliard. Și ce o să fac? O să vă dea în judecată să vă ia... Păi vorbim de un produs perisabil care ați s-a dus... Ați sunat la doamna director și ce v-a spus? Că nu mai avem mult timp până în publicitate. Doamna director, să-mi fie rușine că o să meargă la casa de avocatură, că am făcut declarații care... Eu am citit ce scrie în contract. Da? Nu mi-au luat nici... V-a muștruluit, înțeleg. Da. S-a supărat. Într-un fel a fost o amenințare. Ai grijă că dacă mai vorbești... Asta este un abuz, adică dumneavoastră păi, n-aveți... Da, da, face... Deci noi avem încredere într-o instituție a statului. Dacă statul... Da. Ascultați-mă, eu cred că nicio companie privată nu va impune asemenea prevederi contractuale abuzive. Acolo adică mi-asumam. Nici nu mă angajez că îți cumpăr marfa și în același timp dacă tu vinzi marfa în altă parte trebuie să plătești. Pe tine să-mi plătești mie Casa Unirea care n-am făcut nimic, adică să iau bani de pomană numai pentru faptul că am prins pe tine să semnezi contractul. Încă o dată vă spun. Din punctul meu de vedere această prevedere care v-au impus-o prin contract este o prevedere abuzivă, ilegală și nu poate să câștige în instant ca să vă ia, dacă dumneavoastră vă vindeți marca către alt comerciant, nu dăm nume, nu poate să vă ceară practic drepturile materiale care sunt solicitate dacă ei nu v-au cumpărat marca. Asta este punctul meu de vedere. Bun, și atunci mai avem încredere în instituțiile statului? Sau... Voi formula o interpelare adresată către Ministerul Agriculturii săptămâna viitoare în care voi semnala acest abuz, din punctul meu de vedere, de monopol făcut de o entitate economică a statului, care trebuia, ei au înființat-o și au capitalizat-o exact pe ideea de a sprijini producătorul român, dar se pare că ei sprijină numai anumiți producători români, care probabil vin cu recomandări sau cu carnet de partid. Nu știu, nu mă interesează. Bun, haideți că trebuie să luăm publicitate. Plăți au făcut, da, fac probabil lălalt, nu pentru cei care nu au recomandare. Bun, mulțumesc mult de tot, domnule Orban, pentru intervenție. Seară bună, numai bine. Publicitate, revenim.
Hibrizii de Ardei din gama Seminis asigură o producție de calitate legumicultorilor care își doresc să facă performanță. Pentru mai multe informații, accesați site-ul universalsem.ro.